Doamne iartă. Da, astăzi ne mutăm de la casa asta. Copii! Eric, Selena, hai! Da, ce e? Haideți să ne mutăm de aici. Pe bune? Dar unde? Nu-i treaba voastră. Am închiriat o casă. Ia te zice-o și cu taică tu. Tate! Da? Haide, ne mutăm! Ok, faceți bagajele. Hai să ne scap. Da, ia du-te, mă. Bine, mi-au haine. Nu știe nimeni, așa. Și eu cum fac? Dacă ne mutăm. Păi, ne mutăm. Haideți, copii! Dacă nu mutăm, trebuie să ne luăm astea separate. Uitați! Asta, nea. Nu fac. Copii, voi de ce nu vă faceți bagajele? Păi, nu vrem. Haideți, pe bune. Aoleu! Cum e măruțele cum de unde să aici? Dar vândem ca așa, nu o vândem. La iarnă ce facem? Unde ne mutăm? Dar bună idee. Azi e primăvara și știi că primăvara a încheiat să plecăm. Da. Știu. Ia du-te mă. Să-mi iau pe plic. Gata. Să-mi iau aici. Nu, bă. Nu trebuie. Aoleu, mai și frig casa asta. Dar mami, dacă ne mutăm, cum facem cu toate? Știi că ne mutăm scumpă. Da, eu. O de mine de gândi asta. Știu, Selena, da? Acum te dau frumos. Bun. Și îmi iau telefonul. Eric, hai, gata cu telefonul, să plecăm. Ok. De să te iau și pe tine. Dar curacul cum rămâne? Ia-l și pe ăla. Bine, eu le iau jucăriile lui Pimia. Pimia, Selena, mă! Selena Rebecca Santel. Pe tine cum te cheamă? Nu știu. Stai, bă, bune. Nu știu cum te cheamă, nu. Haide, schimbați-vă. Astea sunt hainele ei, așa. Este 7 dimineața. În 3 ore trebuie să fim acolo. Haideți, copii. Luați asta în mână. Trebuie să luați ceva. Dar eu nu am de-astea scurte, nelungi. Uite, o să știu eu din testul. Nu, că tu nu ai. Așa. Tu nu ai, da? Și dacă nu ai, nu. Te ce mai? Nu mai e ce jucări. Maria, nu mai te prosti așa. Ai, mami. Da, pe bune, ce facem dacă noi plecăm? Dacă trebuie să plecăm, înțelege? Bine. Dar cum rămâne cu aici pieruțele de dinți? Le băgați la mine. La mine în cape cam multe. Da. În cape destul. Vă luați astea, mergem la ele, pot.
Trebuie să o jucărie. Cum am un Andrei? A avut loc. Îmi pare eu, Codonilo. Ia să vedem dacă mai avem. Mai avem. Of. Cam da, mai avem. Și da, normal. Aoleu, nu știu unde ne mutăm. Hei, hai mă, tac, tu nu mai te preface că nu știi. E primăvară, dar noi suntem la Palo Nord. Nu mai încap piesa. Hai mult. Suntem gata cu toată familia, n-am uitat nimic. Temele pe bune. În curând era să le uităm, da. Cine e astea că suntem cu tot? Suntem toți gata, pregătiți, gata? Da! Mergem spre după. Iar Eric va și cnegat mama cu cartea peste față. Da, dar din cauza că ea făcea glume cu mine și mie nu-mi place glumele. Copii, și Eric nu mai face așa că nu-i frumos, da? Bine. Mergem la aeroport. Da, de mai jos. O să-mi iau bagajul. Da. Nu mai mergem. Da, hai, că avem multă treabă. Hai, atât de simplu, da. Să vedem. Da, este totul ok. Da, ok, totul. Aici. Stați un pic. Ce aveți voi? Cui e? Mi-am uitat eu. O să-mi iau și floare? Da, e totul ok. Poftim. Cui e de ea? Mia. Cui e de asta? Da, nu știu. Haideți să pun, cred că bagajele pierdute. Da. Bine. Ok. Mami, sigur că avem voie cu toate astea. Stai și mă uit. Mami, uite cu cine avem voie. Da, nicio problemă. Problemă. Nu avem voie cu nimic. Nu avem voie cu față, că să înțeles. Bine. Da. Ok. Aoleu. Doamne, pune-te aici. Eu sper că e totul în regulă. Hai, bun. Ce e? N-aveți voie cu mâncare, din păcate. Uite. Mulțumesc. Mă duc să aștept aeroportul, adică avion. Hai, treceți. Jos. Bagajul. Bine. Ce e aici? Nu e treaba voastră. Acolo. Wow, ce-am văzut, mami? Dar unde fratele e? Hei, citeți-mă. Ei, ca și de acolo, da.
Hai următoarea. Ce e? Din păcate, n-aveți cu voie cu cremă solară. Carte, asta, tot ok, dar... Nu, dar era prețioasa mea. Trebuia să o folosesc cum rămâne. Dar îmi cer scuze, haideți. După ce urmăm noi? Da, după ce urmăm. Da, e tot ok de asta. Așa. Gata, puteți mergem. Doamne, câte lume. Așa. Da, tu, bun. Câte aveți aici? Vreo multe. Stați liniștiți. Oricum sunteți cu familia, cam văd. Da, familia. Cam multe, da. Poate le pot după ce. Da, e tot ok. O să le pun aici în caz dacă să le așteptați. Da. Ca să pun și aici chestiile. Da, este tot ok. Bun. Puteți să le puneți. Stați un pic ca să trecut peste ceva. Da, am și văzut. Știu foarte mare scuză. Dar am vrut să mi le iau. Da, cam să vede, dar nu e ok. Și mai mă ținem și mi iau, stai aici. Da, din păcate cam mult. Poftim, câte aveți? Da, așa, mai multe avem. Am ceva? Sper că nu mă... N-a ce să fac. Da, toate sunt ok. Pe bune? Da, toate sunt ok. Mamă, deci n-am văzut la celelalte stați liniștiți, doar că a fost o eroare acolo. Și nu prea mi-a plăcut ce a avut, dar la voi cu cărarea, păcat. Da, n-am putut la mine. Ai jos! Mamă, ce... Da. Mai sunt 3 locuri, 1, 2, 3. Mă bat. Și bun. Se reține, dar următoarea. Vă mai pun? Nu. E ok. Da. E ok. Așa mai sunt eu. O să le lăsăm. Puteți să le las pe astea. Mulțumesc. Să le pun aici. Poți să... Ops, nu e o eroare. Da, cam să vede erori. Da.
Bă, la asta m-am văzut din vreme, nu le pun dar așa. Da, e ok. Mulțumesc. Haide! Unde mă pun? Puteți să faceți și mie loc? Oricum, n-ai. Deja a venit avionul. Nazgu, nu plecăm acum. Nu plecăm acum. Ok, te dau pe asta jos. Hai copiilor, vă rog, puteți să le puneți. Le coste cum rămâne. A, da, uitați. Ce greu e. Le pun aici. Le punem. Eu? Da. Nu plângeți, sper că o să fie tot ok, da? Bun, bun. Haideți să punem hainuța asta și acolo. Nu te îmbraci și tu cum a făcut și mama ta. Da, a fost eroare atunci. Sper că nu ți-ai pus mâncare. E tot ok. Și am să știu cât de ion, dar nu contează. Clar că e cam multe, dar le-ai pus toate, îmi pare rău. Hai jos. Hai, spune-te, scumpule. Cum faci mă cu asta? Nu știu. Hai mă că știu cum fac. Nu mă pun în față pe mine. Și o să băiam niciun. Nu! Noi lăsăm pe ea ca să mai suflete. Ja, așa, mai băia bun. Tu. Da. Nu să spun, și aparat dentarul. Tot că mai încape. E ok. Îl fac și pe ăsta. Hai că-l pun eu. Nu e nimic în el. Nu, dar pot să trec eu. Da. Ups, ai făcut situația greșeală. Da, așa mai se întâmplă. Cum va oaia? Mama! Băiei! Jos! Du-te! Iupi! Du-te dacă zâmbești. Gata, bravo! Hai, du-te! Fuga! Da? Avionul s-a întors! Pe bune! Fate! Fate! Ce caută astea? Fate! Haide, aoleu! Oh my God! Prietenă, da? Ce faci, mă, Ariana? Bine, ce faci tu? E bine, merg în Paris. Noi mergem spre mutare în București. Oh, ok. Uitați aici, voi uitați-vă, faceți ce vreți noi să mai. Bun. Doamne. Ia uite-o. Noi decolăm. Mai vă spun o dată, o să decolăm spre Paris. La Paris. Prezent. Nu prezent, eu nu sunt prezent. Ok, ștergem, dar am rămas spre Paris.
Bip, bip, ura! Am ajuns la Paris. Repet, am ajuns la Paris. Aoleu, ne-am uitat să bun. Mulțumim, la revedere! Pa! Pa, Raisa! Pa! Plecăm. Repet, acum am decolat spre București. Cine merge? Prezent, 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 prezent. Am ajuns. Repet, am ajuns. Mamă, haideți. Mergeți când am aici. Aia mie, așa. Da, ai tactul e. Da, nu. Repet, plecați. Boliu. Plecăm acum. Mami, am lăsat televizorul deschis. Dacă se termină bateria, că n-ai cu bateria, am văzut. Bună idee. Am ajuns în București. Ne mutăm. Repet, probabil că nu știu. Parcă aici trebuie să fie. Da. Aici, mami. Mi-aduc aminte. Am fost aici, am venit la Carina. Carina. Acum a plecat de aici. Carina. Pe bune a plecat Carina? Da. Carina a plecat. Carina, nu știu dacă e un nume, dar așa e pus. Numele, da, nu mi-ai ajutat. Carina. Hai să vedem. Te mișto arată, dar trebuia noi să punem chestii. Bai, dar haide să mergem. Haide. Haide să lucrurile. Eu mă ocup de lucrurile de aici, voi duceți-vă sus. Hai, Eric, hai, Selena, duceți-vă. Bine, mami. Bine, dar cum cheamă pe tati? Dominic. E ok. E ce mai dă cu apă. De-aia voi îmi dăm cu apă, ți-a scuipat. Scuipat. Mă mai dați o guiă, Eric. Da. Wow, ce-mi vezi de aici? Wow, ce tare. Wow, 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 wow. Aici mamilor. Ai noștri de ușa avem ușoară. Nu, aici este camera de oaspeți. Asta să ne mutăm. O să mai ne mutăm. Acolo nu. Da. Dar nu erați Aoleu, mamă, în Paris. De ce nu ați mers? Păi, știi tu, am pierdut avionul. Da, și v-ați mers. Pentru că, da, nu, bunii. Haide, de unde dăm? Da, bun. L-am foarte, da? Ce zice că și-am pumpat? Tu știai că mama ne-a părăsit și asta nu e mama noastră? Ei, deci nu mai vede! Amintei, mega mama nu ne-a părăsit! Dar o cheamă pe noastră Adiana. Adiana. Dar nu știu de... Scrieți în comentarii dacă m-a părăsit sau nu. Numai nu ne-a părăsit. Ia zic de nu. Scrie în comentarii, nu! Ba da, scrieți în comentarii, da! Hai mergem sus.
Ce tânărie, că nu mai te-am văzut așa. Realizare să citim. Chiar poștin. Cam atât acest episod. Dacă v-a plăcut, vreți să faceți partea a doua? Ok, pa, pa!